Doamne ajută! Vom realiza un film de prezentare pentru execuția unui policandru cu 4 brațe din fier, cu dulii E27, adică cu becuri mari. Este planșa pentru execuție. Aici regăsim toate elementele necesare pentru producerea acestui policandru. Vine îmbogățit sub el cu simbolul ortodoxiei. Aceste litere se decupează din platbandă, după care vin sudate și rezultă acest simbol foarte frumos. Se execută doar din platbandă de fier, după care se vopsește cu vopsea neagră policandrul și se execută o patină de cupru pe el. Rezultă un policandru frumos. Pentru cercă nu o să mai facem filmări. Cercul a fost arătat și la alte policandre, execuția lui. Este dintr-o platbandă de lungime 1500, lățime 50 și grosime 4 sau 5 mm, depinde cum o găsim la depozitul de fier. Doamne ajută! Începem execuția acestor litere din simbolul ortodoxiei. Pentru litera X, litera X se execută dintr-o platbandă de 30 lățime, 3 mm grosime. Marcăm pentru debitare toate elementele folosindu-ne de șablonul prezentat în imagine, după care executăm debitarea cu ajutorul flexului. Ne vom lua și ochelarii de protecție și mănuși. Este elementul numărul 2. Mănușile și ochelarii. Mănușile și ochelarii. Și acum începem debitarea. Ne folosim chiar de apcant, de aparatul pentru îndoit, pe post de menghină. Este comod pentru că este la îndemână. Aici o să mă întorc puțin cu spatele, îmi pare rău. Păsuirile se execută cu ajutorul acestui disc de șlefuit, granulație 80, dar cu 40 merge mai bine. Trebuie să luăm puțin din el.
platbandă de 16, am avut și de 17, era mai potrivită, și grosime 3 mm. Bun, se curăță puțin cu șmirgăl. O curățim preliminar, după care ați putea da chiar cu discul de șlefuit. A ajuns apa și a ruginit puțin la capăt. Ați văzut cum a ieșit rugina de fier. Aici, cei care lucrează în atelier nu mai au nevoie de minerale, fier, cupru, le găsim din plin pe sector. Bun. Începem marcarea pentru partea din P, cea rotunjită. Acum nu vom filma chiar toate operațiunile, prima bucată, după care celelalte se execută la fel. Le desenăm după șablon și încercăm să le executăm acele rotunjimi cât mai bine. Asta este elementul P1. Bun, debitare. S-a executat debitarea părții din P superioară. Acum trebuie puțin rotunjit capătul acesta. Am început litera P. Mergem mai departe. Următorul element. Doar pe ăsta îl mai arătăm, după care ne oprim. Ar fi bine să scurtez platbanda întâi, este un pic dificil să lucrez pe așa lungă. Și atunci, la această ghilotină,
specială, executăm debitarea. Nu știu dacă s-a văzut în film, dar ideea e că am rezolvat. Facem așa. Aceste elemente din P în continuare le executăm, elementele din P în continuare le executăm, le trasăm liber la ochi. Elementul 2. Le numerotez pentru că atunci când le ducem la sudură se poate deranja forma lor și să le găsesc cât mai repede din economie de timp, le marcăm. Oprind în menghina, în pseudo-menghina, aparatul Apcant, și executăm debitările. Am lucrat un pic mai mult cu flexul pe elementul ăsta pentru că are curburi. Le-am sculptat cu flexul. Ăsta este elementul 2. Acum mai vine puțin finisat cu discul de șlefuit. Cred că voi pune granulație 40 și trebuie să iau și atentul că s-a încălzit un pic materialul în urma debitării. La fel executăm și celelalte. Am terminat de debitat elementele din acest minunat simbol și este pregătit pentru sudură. Apoi vine realizată vopsirea lui, așa cum am spus, negru și pe urmă patină de cupru. Și pe urmă vin elementele de prindere pentru brațe, pentru suportul de înălțare, dar ăsta pe parcurs, deocamdată atât. Doamne ajută! Începem o nouă zi. Afară este o zi autentică de toamnă. Ne-am propus să executăm brațele ornamentă pentru policandrul din fier, modelul Găbut. Numit Găbut pentru că aici l-am executat prima dată. Astăzi executăm aceste brațe ornament din platbandă de lățime 16 mm, lungime de 520 și
și ne trebuie pentru 5 policandre 20 de bucăți de ornamente genul ăsta. O să executăm cele 4 faze pentru fiecare element. Am adus o bucată de platbandă din partea de depozit. Este debitată la 1,50 m ca să o pot aduce în mașină cel mai ușor. Pregătim ruleta la lungime 520. Așa. Și începem debitarea. Dispozitivul acesta execută 2 operații, una de debitare și una de găurire. Pe el este un conson pentru găurire pentru Fi4. Poate executa găuri până la Fi6. Apoi rotunjim capetele, colțurile platbandei, ca să nu deranjeze, să nu te agați în momentul în care lucrezi cu ele și dă bine și ca estetică. Asta este original și asta este deja șlefuit. Pe această volantă vom executa ornamentarea brațului. Am eu niște repere de îndoire aici, dar până mi-aduc aminte de ele, verificăm pe șablon. Trebuie să mai duc încă 5 mm. Faza 1 este obținerea acestei volante. Faza 2, scrie la mine aici, se execută cele 2 găuri cu Fi4 pentru gaura de 8 și de 10. Prin gaura de 10 trece filetul pentru dulie, iar prin 8 trece, marcăm locurile, prin 8 trece conductorul electric. Găurile le execut pe acest dispozitiv numit Master Punch și Share, adică debitare și găurire. Consonul trebuie să fie în dreptul semnului pe care l-am făcut eu și din laterală mă uit puțin ca să fie pe mijlocul platbandei gaura. O gaură pentru Fi10. Este mai ușor să pornesc gaura cu 4, după care pe mașina de găurit fixă punem burghie 10 și 8 și executăm cele 2 găuri.
Am executat găurile cu Fi4, aici va fi cu 10 și aici cu 8. Oprim filmarea și mergem la următoarea fază, faza 3. Am repornit filmarea. Pe documentație, pentru acest ornament, scrie că trebuie să facem un marcaj pentru îndoire la 140, deci la 14 cm. Marcăm acum locul de îndoire, pentru că după ce executăm îndoirea și la capătul celălalt, pe volantă, nu mai putem să executăm măsurătoarea. Bun. Și îndoiem și celălalt capăt. Avem și aici un mic indiciu. Așa. Este în regulă. Și acum îndoirea de la 140. Schimbăm puțin poziția telefonului pentru filmare și mergem la aparatul de... Ultima operațiune, hai să zicem penultima, pentru că aici ar mai fi de executat cele două găuri cu burghele mai mari. Acum asta nu o să mai filmăm pentru că este o operațiune simplă, se face mașina de găurit. Dar zicem că ultima operațiune este îndoirea la marcajul de lungime 140 de la capăt pe aparatul de îndoit. Și executăm o îndoire la 90 de grade. Acesta ar fi elementul de ornamentul pentru braț. E frumos. Mergem și verificăm pe planșă dacă este în regulă, dacă mai trebuie făcute mici retușuri, dacă nu, spor la lucru pentru următoarele 19 bucăți. Doamne ajută! Doamne ajută! Începem o nouă zi. Pregătim inelul pentru brațele de agățare a policandrului, a cercului cu simbolul ortodoxiei. Marcăm locurile pentru găurit. Operațiunea de găurire se va executa pe acest aparat. El are două funcții, și de ghilotină și de găurire. Găurim cu un ponson de Fi4. Acesta ar fi inelul pe care îl pregătim acum. Brațele pentru susținerea etajului cu 4 brațe. Fixăm inelul în dispozitiv. Împingem puternic
Și am executat gaura. La fel le executăm și pe celelalte. Acum cu o mână am filmat și cu una am executat gaura. Slavă Domnului! În urma debitării rezultă o bavură interioară și aceasta se curăță cu șabărul. Proba este simplă. Se dă cu mâna. Dacă nu agață, este rezolvat. Curățim pentru că în momentul în care introducem inelul pe acei suporți pentru policandru, poate zgâria vopseaua și nu doresc acest lucru. Deci dacă dau fără milă, înseamnă că nu mai este nimic. Aici am mai rămas un pic. Doamne ajută! Acum vom arăta cum se obține un element dintre cele 4 care susțin cercul. Este debitată o bucată de platbandă de lungime 740. Prima operațiune a fost efectuarea unei găuri de Fi10 pentru montarea filetului pentru dulie, după care se trece prin aparatul de roluit. Este reglat și toate le vom obține la fel. Se obține curba. La capătul opus se execută acel cârlig cu ajutorul acestei volante, cu ajutorul volantei. Aici avem un reper stabilit imaginar până unde se execută îndoirea. Asta este îndoirea. Facem încă unul. Grijă mare cum se execută acele îndoiri, acele cârlige, pentru că trebuie să fie întotdeauna spre interior, altfel va trebui să mai debităm una. Capătul care are gaura se marchează la 7 cm și executăm îndoirea. Marcăm locul cu markerul ca să putem vedea de sus exact locul de îndoire. Și acest aparat este fixat și toate îndoirile se vor executa identic. Și astfel am obținut un element pentru susținerea corpului cu becuri. Executăm patina de cupru pe obiectele pe care le-am vopsit cu vopseaua neagră. Asta este o operațiune interesantă. Ne apropiem puțin. Aici, simțul artistic, ochiul poate decide
forma pe care dorești să o obții. Nu trebuie să rămână nici foarte negre, dar nici foarte roșii, adică nu foarte mult cupru. Și eu am învățat de la fratele Nicu operațiunea asta. Cam așa decurge operațiunea. Suportul pentru farfurie și apărătoare de dulie. Și în acest mod vom executa stratul de patină pe toate piesele din aceste policandre. Nu căutăm uniformitate, căutăm o acoperire cât de cât artistică și să pară naturală. Deci nu încărcăm nici foarte tare, dar nici foarte puțin. Se ia foarte puțină patină pe pensulă. Nu vom mai ocupa spațiul de memorie cu această operațiune. Cred că este suficient. Pentru cine va dori, s-a adumerit. Despre ce e vorba. Bun. Doamne ajută, fratele Dorin. E destul de bine aparatul. Ciobi m-a ajutat și am sudat literele și acum execut șlefuirea, păsuirea lor.
Așa arată șlefuit și așa arată neșlefuit. Este foarte bun discul acela de șlefuit. Iar în locurile ascunse pe unde nu poate intra flex sau discul de șlefuit, intrăm cu Sfânta Pilă. Pilă semirotundă sau dreaptă. Cam atât pentru faza asta. Doamne ajută, de mult nu ne-am văzut. Acum pregătim două șaibe distanțoare între suportul de susținere și brațele policandrului. Le tem cu flexul. Vin câte două bucăți pentru fiecare braț. Iar probabil că vom mai filma. Este necesară această distanțare pentru a putea trece cablul electric de la dulie și să ajungă sus la instalația electrică. Aceste două șaibe tăiate sunt șaibe A10, groase de 3 mm și între fiecare braț și susținere se pun câte două. Acum vom monta țeava filetată. O montăm pe braț. O trecem prin cele două șaibe debitate. Așa. Punem o farfurie. Avem gaura, premărit un pic gaura din pahar. Dar o să o facem și cu șabărul. Așa. Și fixăm piulița în interior. Acum, sigur că e un pic de distracție aici. Bine că e bun tarodul ăla. Bine că e bun tarodul.
strângem. Deci țeava filetată, lungime 27 de milimetri, a fost fixată o piuliță în partea de dedesubt, aici, cele două șaibe debitate, farfuria, paharul pentru dulie și înăuntru s-a strâns cu încă o piuliță. Și acum aici vine dulia și becul. La fel le vom executa și pe celelalte. Deja suporții pentru cele 5 policandre, suporții de agățare sunt gata. Și policandrul de ieri, care este terminat. La asta lipsește plafoniera și legătura de la partea superioară până la plafonieră, până la montaj. Gata. Doamne ajută! Zi de sfârșit de octombrie, una dintre ultimele operațiuni de execuție la aceste policandre. Efectuăm stratul de patină pe ceea ce este negru, ce a mai rămas, adică filetul, piulița și tija și țeava filetată și conductorii, care sunt negri și merge aplicat o patină foarte bine, patină de cupru, ca să nu mai iasă în evidență. Nu mai este mult până când vom ambala aceste policandre și le vom pregăti de transport. Ultima operațiune fiind, bineînțeles, montajul. La Părintele Irineu, duhovnicul. Aici sunt conductorii. Fiind negru, plastic, prinde bine patina de cupru pe ei și nu se mai iasă în evidență în spatele acestor brațe de susținere a cercului purtător de becuri. Avem 4 becuri pe dulie mare, E27, și de putere echivalent la 100 de W. Deci un policandru are 400 de W putere de luminare.
asta ar fi operațiunea. Toate 5 sunt terminate. O să vedem modalitatea de transport, dacă reușesc să le duc pe toate 5 cu roomsterul meu. Vedem. Deocamdată să le văd finisate, finalizate. Da. Bine. Pentru exemplificare este suficient. Bine. Slavă Domnului! Mergeai cu crucea în spate, prin ploaie și prin vânt. În urma ta, Iisuse, măicuța ta plângând, plângea sărmana, plângea neîncetat, că fiul ei cel dulce la moarte condamnat. Plângea sărmana, plângea neîncetat, că fiul ei cel dulce la moarte condamnat. Cu chin și cu durere, cu sufletul amar, te conducea sărmana sus până la calvar. Cu crucea în spate, Doamne, pe munte Tu mergeai. E grea fără măsură și n-aveai cui s-o dai. Plângea sărmana, plângea neîncetat, că fiul ei cel dulce la moarte condamnat. Te conducea, Iisuse, mulțime de popor, la care Tu în lume le-ai fost de ajutor. Mergeai cu crucea în spate pe drumul cel spinos, desculț și fără haine, iubitul meu Hristos. Cădeai mereu sub cruce, mereu te apăsa. Iubita ta, măicuță, mereu te întreba. O, fiul meu cel dulce, de ce te duc legat? Ce le-ai greșit în lume, cu ce i-ai supărat? Plângea sărmana, plângea neîncetat, că fiul ei cel dulce la moarte condamnat. Tu, Iisuse, Doamne, la moarte osândit, priveai la ta, măicuță, și astfel i-ai vorbit. Pe apostolul Tău, Doamne, așa l-ai cuvântat. Pe-a Ta, măicuță bună, în grija lui ai dat. De astăzi înainte să fie mama Ta, primește-o Tu, Ioane, și vezi de mama mea. Plângea sărmana, plângea neîncetat, că fiul ei cel dulce la moarte condamnat. Iar tu, măicuță dulce, de azi e fiul tău. Eu plec la meu Părinte, la bunul Dumnezeu. Și atunci, Doamne bune, când Duhul ți l-ai dat, atunci întreg pământul s-a cutremurat.
Plângea, plângea sărmana, plângea neîncetat, că fiul ei ce dulce la moarte condamnat.